Bună ziua! Ne regăsim la sesiunea întâlnirilor noastre despre mișcarea legionară cu o discuție despre mișcarea legionară. Întrebarea este dacă a decedat sau parcurge o metamorfoză. Întrebarea ar fi dacă în circumstanțele actuale s-ar putea replica acest fenomen, dacă există actori politici în România de astăzi care pot să resuscite legionarismul, plecând poate de la victimologie și folosind un populism ortodoxist adus la zi. Deci dacă există, făcând totuși un arc peste timp, o anumită continuitate între scena politică și acțiunile unor actori politici actuali și mișcarea legionară. Nu numai în România, dar și aici în Statele Unite, au fost multe fenomene care îmi tot aduceau aminte de perioada pe care, în principiu, o studiam numai ca istoric. Deci, perioada interbelică este un fel de trecut reactualizat cumva. Legionarismul românesc a avut anumite caracteristici atunci când s-a dezvoltat în anii 20-30 și după aia a apărut să fie oarecum distrus. Dar trebuie înțeles că chiar cu acel conflict între Antonescu și armata și acel guvern de forță și legionarii, ei aveau foarte, foarte multe în comun. Așa că acel fir de consens politic xenofob, de un fel de rasism bazat și pe ortodoxism, care punea în ecuație țara cu etnie și cu religie, toate acelea fac cumva baza unei continuități care din când în când reapare scris mare. Și cred că acea continuitate este ce reapare și acum, și cu formația AUR, de exemplu. Ca să vorbim puțin și despre tema continuității și discontinuității mișcării legionare în România contemporană, toată această poveste, hai să spunem, a sfârșitului mișcării legionare în 1941, vine dintr-un articol scris de Eugen Weber în 1966, în revista Contemporary European History, în care el vine și spune negru pe alb, în ultima pagină a articolului, că legiunea a murit în 1941. Slavă Domnului, datorită revizionismului istoric post-90, datorită turnantei culturale în studiile istorice, o serie de istorici autohtoni, dar și autohtoni prezenți în America, cum ar fi Michael Shafir, despre care trebuie să spunem, Roland Clark, Irina Livezeanu, au vorbit despre resurgența ideilor de tip fascist, legionar, în România post-1989. Și aș vrea să subliniez aici că trăim un paradox, atât la nivel politic, cât, dacă îmi permite să preiau o idee a doamnei profesoare Livezeanu, și la nivel publicistic. În același timp în care editura Humanitas publică cărțile lui Leon Volovici despre antisemitismul interbelic, în 2007, dacă nu mă înșel, apare o monografie dedicată lui Noica, a domnului Lavric, în care se scrie negru pe alb: Capitanul cu C mare, legiunea este prezentată ca un partid mistico-religios, fără nicio conotație politică, iar legiunea devine un fel de, un fel de Disneyland plăcut politic, în care nu există nicio formă de represiune, totul e frumos, minunat, politica e senzațională, ei nu sunt niște fasciști, sunt niște copii buni. Deci, iar la nivel politic vedem că acest tip de discurs se prelungește și în alte tipuri de partide. Pe de o parte avem Partidul România Mare, dar vedem foarte curând că acest tip de mesaj, nu ne vindem țara,
naționalism furibund a fost preluat și de alte două formațiuni politice. Una consacrată, care a guvernat România de curând, și mă refer la Partidul Social-Democrat, în epoca Liviu Dragnea, și mai nou această formațiune parlamentară evită după ultimele alegeri, numită AUR. Ce aș vrea să punctăm, și aici aș vrea să mă opresc, pentru că sunt sigur că doamna Palade mai are și alte întrebări, este că cele două surse ale celor două partide, cele două surse sunt, pe de o parte, în cazul PSD-ului, un anumit interes pragmatic, faptul că naționalismul, homofobia, antisemitismul sunt încă permanenți ale societății românești, cu rezultat concret la urna de vot, deci practic pot energiza o anumită masă electorală, în timp ce în cazul AUR vorbim de o continuitate a unui ideal legionar grupat în jurul unor anumite valori, nu toate valorile crezului legionar interbelic. V-aș cita un fragment și v-aș provoca să discutăm puțin, semnat de același Sorin Lavric, care este un filozof și scriitor cunoscut. Spune așa: pentru noi începe un război ideologic, al cărui deznodământ va sta în înlăturarea clasei politice. În 4 ani vom disloca partidele din Parlament. Vom schimba figurile, vom primeni limba, vom aduce bucuria de a fi români. Ori eu, revizitând zilele trecute Cărticica, șefului de cui, fiindcă am făcut temele pentru această discuție, deși am găsit acolo un program organizatoric de factură militară, disciplinară, nu, asta este în esență Cărticica șefului de cui, nu este un program ideologic, totuși am regăsit cu oarecare mirare ideea înfrângerii partidelor politice. Intră în mistică imediat și mistica despre care vorbește este exact aceea care leagă Biserica Ortodoxă de poporul român. Și deci orice politician care nu vede această legătură ca fiind supremă, nu-și are locul în Parlament și în instituțiile renovate care vrea să le aducă acestei țări. Plecând de la o idee a unui istoric italian, Simonetta Falasca Zamponi, care a scris o carte despre regimul lui Mussolini, ea a subliniat faptul că în regimul fascist, pretenția mișcării fasciste era una totalitară. Deci ea era să devină singura mișcare politică, sinonimă cu statul, deci practic pluralismul politic trebuia să dispară. Liderul acestei mișcări trebuia să devină un fel de mesia național și pe baza acestor două afirmații aș vrea să spun și mi-asum această afirmație că domnul Lavric merge chiar mai departe și decât Corneliu Zelea Codreanu. Deci ceea ce face domnul Lavric este să vină clar într-o succesiune, să se propună ca un succesor și chiar un dezvoltator al legionarismului interbelic. Trebuie să nu uităm că una din dogmele legionarismului autohton, care s-a transmis și la epigonilor postcomuniști, este aceea a unei ontologii ortodoxist-naționaliste. Este ceea ce spunea până la un punct Nae Ionescu. Nu ești român dacă nu ești ortodox. Și recte, nu ești ortodox dacă nu ești român. Nu vorbim aici doar de lichidarea partidelor. Pentru că ei ar putea merge chiar și mai departe și să vorbească chiar de lichidarea oponenților politici, de lichidarea oponenților etnici. Deci aici vorbim despre o viziune totalitară, quasi-totalitară. În ce măsură noile echipamente digitale permit o propagare mai periculoasă, nu, a acestor radicalisme și extremisme? Este absolut important de realizat că aceste social networks sunt extraordinare pentru orice partid politic sau grupare, oricare, care este priceput la chestia asta și se pare că AUR este foarte priceput și că în felul ăsta s-au lansat, în felul ăsta au reușit să devină o senzație. Nu numai că favorizează diseminarea ideilor radicale, dar și reduce obiectivitatea
și reflexul de a verifica sursele, care este, sigur, un reflex al gândirii critice. De ce internetul? De ce spațiul media? Pentru că aceste mișcări, așa cum a spus și doamna Palade, nu încurajează dialogul. Ele propun o dogmă în care trebuie să crezi, care trebuie acceptată necritic și pe care trebuie să ți-o însușești și pe la care nu ai voie să comentezi. Mijloacele media, așa cum au fost folosite ele, mai ales în ultima campanie electorală, au adus în bazinul electoral al AUR două categorii, două eșantioane electorale neașteptate. Pe de o parte, diaspora, așa cum arată datele electorale, diaspora a votat, un număr însemnat dintre conaționalii noștri din diaspora au votat cu AUR, au prizat acest tip de mesaj. Iar un alt eșantion electoral care ar trebui să ne tulbure și să ne ridice numeroase întrebări este cel al tineretului. Tineretul a prizat la un anumit tip de discurs pe care noi îl credeam dispărut undeva în anii 90. Și mă tem că vizitele domnului Dugin, care au avut loc în anii trecuți, dar și vizitele unor alți, hai să spunem, ideologi ai eurasianismului ca doctrină în România, au avut un impact fenomenal pentru ridicarea acestui tip de formațiune politică. Adevărații ideologi, din punct de vedere al continuității inclusiv cu fascismul interbelic, sunt de fapt reprezentanții cu cercului rost. Și aici m-aș opri, pentru ultima mea propoziție, m-aș opri la ceea ce a spus doamna Livezeanu, care mie mi se pare o propoziție extraordinar de importantă. Și anume că ideea de elită pe care acești oameni o vehiculează are legătură, într-adevăr, cu elita interbelică. Ei se văd succesorii acelei elite, continuatorii. Ei scriu în stilul acelei elite interbelice.